Salut, sunt Radu de la Think It Lift. În video ăsta vei afla cum să-ți faci acea formă de V în partea de jos a abdomenului. Aparent e destul de sexy și e fain de avut. Acum, filmulețul ăsta are două părți. În prima parte vei afla ce trebuie să faci ca să-ți se vadă pătrățelele dacă nu ți se văd acum. Și în a doua parte vei afla ce trebuie să faci ca să dezvolți acel V. Sunt două lucruri destul de diferite și de aceea le adresăm pe rând. Dacă tu deja ai pătrățele, atunci poți să sari direct la a doua parte. Ești gata? Să începem! Întrebare. Ce trebuie să faci ca să ai six-pack? Sunt două condiții care trebuie îndeplinite. Prima, trebuie să ai masa musculară la abdomen dezvoltată. Și doi, trebuie să ai un procent scăzut de grăsime corporală în așa fel ca masa musculară să se vadă. Doar una dintre ele nu-i de ajuns, ci trebuie combinația. Uite la ce mă refer. Dacă ești gras, indiferent câte exerciții faci pentru abdomen, nu o să-ți se vadă pătrățelele. Uite-te la pozele astea, spre exemplu. Sunt cu mine din vara anului 2012. Aici făceam deja abdomene de vreo 2 ani. Se vede că exercițiile n-au fost degeaba, pentru că masa musculară de la abdomen e dezvoltată. Dar, din cauza că aveam și grăsime, nu erau fain controlate pătrățelele și formele. Abia după vreun an mi-am dat seama că nu exercițiile sunt soluția, ci trebuia să slăbesc grăsime. Și, după ce m-am educat, bam, am slăbit și uite rezultatele. Asta neschimbând exercițiile pe care le făceam. Deci, dacă arăți așa, așa sau așa, nu exercițiile sunt soluția pentru tine, pentru că probabil ai masa musculară destul de dezvoltată, ci trebuie să dai jos grăsimea în așa fel încât să se vadă. Cum dai jos grăsimea e prin alimentație, prin dietă. Și asta implică de obicei să scazi în greutate câteva kilograme. Pe de altă parte, dacă arăți așa, așa sau așa, e clar că nu grăsimea e problema la tine, ci lipsa de masă musculară. Ce trebuie să faci în cazul ăsta? Ai spune că exerciții pentru abdomen, nu? Dar nu ar fi total adevărat, pentru că e posibil să nu fie de ajuns. Când ai așa de puțină masă musculară pe tot corpul, nu poți să dezvolți numai abdomenul. Ai văzut vreodată pe cineva să arate așa? Evident că nu. Cheia e să crești per total în masă musculară și abdomenul se va dezvolta și el automat. De fapt, ceva ce mulți oameni nu știu e că dacă rutina ta de antrenament e formată în special din exerciții compuse, e posibil ca nici măcar să nu fie nevoie să faci abdomene. Abdomenul lucrează foarte mult în exercițiile compuse pentru că rolul lui îi să stabilizeze coloana vertebrală. Ca să-ți dau câteva exemple, doi dintre autorii mei preferați de fitness, Eric Helms și Martin Berkhan, arată așa, dar nu antrenează direct abdomenul deloc. În schimb, ei rup norma de genuflexiuni și îndreptări. Acum, nu zic că ar trebui să faci tu chestia asta, ci vreau doar să specific că abdomenul crește atunci când crești per total în masă musculară. E absolut imposibil să fii musculos și puternic și să nu ai abdomenul bine format. Ok, deci ca recapitulare. Dacă nu ai pătrățele acum, problema ta e ori că ai prea multă grăsime pe abdomen, ori nu ai masa musculară destul de dezvoltată. Și acum partea a doua. Cum obții acel V în partea de jos a abdomenului? Cum am zis și în prima parte, cel mai important lucru e să nu ai burtă. Dacă ai grăsime pe abdomen multă, nu contează ce exerciții faci pentru că oricum nu o se vadă. Dacă ai deja un procent scăzut de grăsime corporală, atunci cheia e să dezvolți partea de jos a abdomenului și oblicii interni. Cum facem asta? Sunt 3 exerciții pe care ți le recomand. Ridicări de picioare din atârnat, Renegade Rows și ridicări de genunchi stânga-dreapta din atârnat. Rutina de antrenament ar fi următoarea. După ce vii la sală, te încălzești un pic și apoi începi cu o serie de ridicări de picioare din atârnat, câte repetări poți. Exercițiul ăsta e foarte eficient pentru dezvoltarea abdomenului inferior, dar și a oblicilor. Și e relativ simplu de făcut. Stai atârnat de o bară și ridică picioarele cât de drepte poți în față. Ridică picioarele cât mai sus, deci rotunjește-ți și coloana. Asta e mișcarea completă și lucrează mai bine abdomenul. Și încă ceva, în caz că n-ai flexibilitatea bună, e ok să ridici picioarele și îndoite. Până și eu cu flexibilitatea mea de lemn, tot pot să fac exercițiul destul de bine. După ce ai terminat cu astea, stai vreun minut-două și apoi te duci la Renegade Rows. Renegade Rows e un exercițiu de izometrie, e similar cu plank-ul, numai că e ceva mai greu.
În timpul exercițiului ăsta, oblicii și inchinalii lucrează foarte intens ca să se mențină trunchiul într-o poziție neutră. Când ridici gantera, instinctul natural e să te lași pe partea cealaltă ca să echilibrezi greutatea, numai că trebuie să nu faci asta, trebuie să îți menții trunchiul cât mai fix și să pui abdomenul la treabă. Trebuie să nu-ți ții picioarele foarte depărtate, pentru că asta face exercițiul prea ușor. Nu vrei ca greutatea să fie distribuită uniform, ci vrei să-ți vină să te rotești, numai că să lupți să rămâi într-o poziție fixă. Îți recomand să faci 8 repetări pentru fiecare braț. Modul cum progresezi e să folosești gantere din ce în ce mai grele. Eu aici foloseam gantere de 20. După Renegade Rows, din nou stai vreo 1 minut-2 și apoi te duci la ridicări de genunchi stânga-dreapta. Exercițiul ăsta e foarte similar cu ridicările de picioare normale, numai că folosește mai intens oblicii externi și interni. Nu prea sunt multe indicații la el, ci concentrați să ridici genunchii în stânga și în dreapta, fără să-i lași până jos. Deci, să fie o mișcare continuă, în așa fel încât tensiunea să fie și ea continuă. Din nou, fă cât de multe repetări poți. Vei vedea că de obicei ajungi undeva la 15-20 repetări pentru fiecare parte. Deci undeva la 30-40 în total. Când ai terminat exercițiul ăsta, stai vreo 2 minute și apoi repeți toată rutina din nou de 2 sau de 3 ori. Fă rutina aia o dată sau de 2 ori pe săptămână și în câteva luni o să vezi o creștere semnificativă a oblicilor interni și a părții de jos a abdomenului. Acum, înainte să închei, vreau să mai fac 2 mențiuni. 1. Cum am zis și înainte, dacă ai o rutină care se bazează pe genoflexiuni, îndreptări, tracțiuni cu greutăți, presa la umeri din picioare, toate exercițiile astea compuse, probabil nu ai nevoie și de rutina aia de antrenament. Crești în forță la exercițiile alea principale și îți garantezi că o să ai și abdomenul foarte bine format. Atunci trebuie doar să te menții la un procent scăzut de grăsime corporală ca să îl vezi. Și 2. Gradul în care poți să dezvolți acel V depinde foarte mult de genetică. Unii oameni poate să nu îi antreneze deloc și totuși să aibă foarte bine dezvoltați. Eu, spre exemplu, sunt unul dintre ei. De când eram la liceu, am avut acea formă de V la abdomen dezvoltată, chiar dacă nu făceam nimic pentru asta. Și apoi, când am început să antrenez abdomenul, s-a dezvoltat și mai mult. Ce vreau să spun cu asta e că da, poți să dezvolți oblicii prin antrenament, dar gradul în care poți să-i dezvolți depinde mult de genetică. Uite-te la tipul ăsta, spre exemplu. E clar că așa e formatul și nu a obținut chestia asta prin antrenament. Ok, mulțumesc pentru atenție, sper că ai găsit informația utilă, iar dacă ai ceva întrebări sau feedback, lasă un comentariu mai jos și ne auzim. Dacă ți-a plăcut video, îți recomand și ghidul meu de estetică, e gratuit, Harta spre un corp frumos. Acolo înveți ce trebuie să faci în linii mari ca să ajungi de unde ești acum la corpul pe care îl vrei. Deci afli dacă trebuie să slăbești, trebuie să iei masă, amândouă, e destul de util, să-l recomand. Mersi din nou, ne vedem data viitoare. Salut! Atunci trebuie doar să te menții la un procent scăzut de grăsime corporală